Negocieri foarte complicate, după 4 zile și 4 nopți de negociere. Nopți și 4 zile, vreau să le petrec cu tine. Să-mi spui după 4 nopți că ai mai vrea, dar nu mai poți. 4 nopți și 4 zile, vreau să le petrec cu tine. Să-mi spui după 4 nopți că ai mai vrea, dar nu mai poți. Am obținut pentru România o sumă impresionantă, 79,9 miliarde de euro pentru proiectele europene. Am și bani, am și respect, e succesul meu secret. Am mama recunoscută, sunt fabrică de valută și produc 100%. Mă mănâncă palma stângă.